Salutare tuturor, Stix Slider și bine v-am găsit la un episod ceva mai special. După cum știți, aveam noi o serie de roller coastere. E bine, m-am întors cu un episod din acea serie. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mă susțineți. În ultimul timp avem cât mai mulți hateri. Hai să facem și Minecraft după cum vreți voi. Astăzi o să facem un roller coaster foarte epic și dacă nu o să dai like, o să te mănânc, uite. Bă, băiatule, tu nu dai like, te sparg acum. Ok. Asta e o mapă foarte epică, o să vă impresioneze mai târziu. Haideți să vedem. Prima oară să vedeți această lume minunată. Wow, uitați cum e făcută lumea, deci e foarte epic. Deci a pus copacii pe pereți așa frumos. Așa ar fi fost normal să crească în Minecraft. Dar ar fi un pic cam greu de minat. Foarte frumos, lume acolo, vedeți pomii crescuți pe pereți așa frumos și după aia... E ca un fel de vale aici. Mamă, ce mișto, prea frumos. Ok. Începem roller coaster-ul. Pai să intră, foarte frumos. Șmecherie. Pe poartă, nu pot să intru pe poartă. Alo. Exit, what the fuck. Ok, pai să intră. Intrăm aici. Bună ziua, domnule, vreau să mă... Ok. Vreau să mă dau și un roller coaster. Ce-mi dai niște ață? Și tu? Ok. Ești prost. Bun, vreau să mă dau cu roller coaster-ul, apăsăm pe butona și începem. Stați puțin să dau eu sunetul mai încet, că o să vă frece la urechi. Ok. Asta e legit. Prima oară nimic de special, un roller coaster normal. Ia că scrie ceva. Bob the Scientist, again I'd like to thank you for volunteering. No problem, I was getting in cabin and live, I'm ready. Alright, the first universal teleportation is boating up. Pretty. Și că ne teleportează nu știu unde, în Narnia. Hai mă, teleportează-mă în Narnia. Ia uite mă ce sexy, wow. Frumos, cred că intrăm în dealul ăla sau ne teleportează, hai. Almost ready, hai mă. Hai bă, Bob. Oh my god, începe, fiți atenți aici. Wow, uite așa frumos. Deci că se învârte un cerc. What the fuck? Ok. Ce e asta? Phoenix. Pasărea Phoenix, ce aia? Mamă, ce mișto a făcut ideea asta cu Anvil-uri. Mișto ideea. Anvil-uri? Anvil-uri? Nu e, e de la... Anvil se numește? Nu mai știu. Chestia aia de bats. Cane pe aia și prostii. Ok. I've done a successful universal teleportation. Amazing. Ia. Yeah. Și sunt de la... Cum se numesc? De la... Indieni? Wow. Fucking China. Mamă, ce frumos e. Prea frumos asta. Poate dacă să mai fac o breazlă ceva, o să mă bag... Alta breazlă. Nouță. Să mă bag și o să fac un carusel ăsta. Șmecher. Nu știu, detaliile sunt impresionante pe aici. Îmi place foarte mult. Uitați acolo cum e crescut dealul ăla. Ce viteză prinzi aici. Foarte impresionante detaliile. N-ai ce zice. Dacă... Nu zici că e Minecraft, chiar zici că te dai într-un carusel normal. Și cred că merită această serie. Să o continuăm. Foarte șmecheră, n-am mai făcut de mult. Uitați acolo un copac. Nu știu, sunt detalii impresionante pe aici. Hai mă. Ok. Și ne-am oprit? Alo. Îmi plac ăștia, mamă. Zici că sunt de aia de... De indien ceva de genul, cred că de-aia, aia vrea să reprezinte. Manechine de lea. Ok, astăzi n-am postat la 7 pentru că nu mi-a mers internetul. Acta pe unul cel mai tare internet din lume. Testează chiar acum în internetul Acta, dar merge 23 de ore. O oră merge, 24. Ok, ne primăm cu caruselul. Poate unii dintre ce, te primim cu caruselul și gata. Dar o să vedeți adevărata față acestei hărți. Hărți.
Hearthstone. Ok, acum. Hai. Bagă-mă, mă! Ia uite, mă, zici că sunt în... în Narnia. Prea frumos. Ideea asta. Îmi fac ochii... Vj, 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 vj. Ok, și a pus. Oh, uite un wither de la mare. Ce sta gast. What the fuck? Am ucit omul, n-ai ce zice. Re wither? Wither e. Nu mai țin nici minte cu, dacă n-am mai jucat Minecraft, mai țin minte cu să-i numesc. Cel este un wither. Capetele lui Rafael de wither, pentru cine mai știe. Trebuie să-i mai dăm două capete, eu și Max. Ce râd ei, bă, Withery, bă. Mi se pare că râd, nu știu, fața asta mi se pare că râde. Uite, chiar zici că e real să-mi bă piciorul când îl vezi așa. Parcă vezi acum că învie și îți sparge caruselul. Boto e lung, bă, l-a făcut, a muncit omul, ce zice, s-a distrat, dar minune. Detaliile sunt impresionante, zici că e Nether, dacă nu e chiar Nether. Dacă schimbă acum time, nu știu cum, nu e Nether. Nu cred eu că există lună în Nether. Mamă, ce mișto, îmi place cum v-a făcut pereți ăștia așa, că îți dă așa o senzație de... ca un fel de vale așa, dar agresivă. Mă, încă gastul. Și văd și soare în Nether. What the fuck? Hai, bă! Intrăm în ce... un dragon, ce e ăla? Wow. Țineți-vă bine pentru un nou efect. Ia uite-l, fii atent. What the fuck? Mamă, zici că e nebunie... E mindfuck, zici că dacă te imaginezi așa, parcă ai coborât jos. Prea frumos, n-ai ce zice. Trecem la gheață, mamă ce sezoane mișto. Frumos, mi-a aduce aminte de iarnă, tot aceeași idee, șmecher. Oameni de zăpadă, Marius. Oameni de zăpadă, Marius. Uite-l. Wow. Bă, e bună ideea asta cu om de zăpadă, șmecheră. Îmi dă așa o senzație, nu știu, parcă vrei să vină iarna, nu știu. Ce senzație aveți când vă uitați la omul ăsta de zăpadă? Parcă vrei să faci tu unul. Oameni de zăpadă, Marius. Frumos. Excelent. Momo, ești nebun. Ce are, mă? A, e mâna. Are două fețe. Fațareț. E nebunie curată. O, ce e ala? Vreau să văd. What the fuck? Ce mișto? Sunt crazy de alea, Arthur, de alea. Dacă mă pun cu Rafael în 30 de minute, îl fac și eu. Din nebunia lui Viorel. Boa, ce mișto. Hai, ce zice? Prea mișto Minecraft-ul ăsta, nu știu. Blocurile alea sunt ca niște pixeli și poți să construiești orice. E gândit bine, dar aici ce zice jocul. A pus ăsta la detalii, ești nebun, pe fiecare copac e zăpadă. Nu a lăsat și el o frunză liberă. Dar le-a pus automat, generatoare. Hai, mă. This is the end, my friend. Intrăm iar într-un munte. Lava. Oh my god, ia să vedem ce a pregătit pentru astăzi.
Mamă, ce mișto e. Asta chiar sunt pe lavă puse? Pe pață. Nu înțeleg. Pe geam? Suntem în Egipt, mâncați aș. Ir... Iz... Iriz? Iriz? Iriz, nu știu ce înseamnă. Piramiz. Suntem în Egipt, mâncați aș. Place cum a dat la stâlpul ăsta, dacă vă uitați. Îți dă senzația chiar că e un stâlp. Iată așa, nu știu. O senzație mișto. Bă, ce mișto e piramida aia, cu apa așa. Aia n-are apă. Bă, e mișto harta, n-ai ce zice. Dacă vrei să te plimbi cu caruselul, să te distrezi cu prietenii, îți mai iei o prieten aici. Nu te duci afară, pentru că nu trebuie să te duci afară. Oh, intrăm în piramidă, țineți-vă bine. Nu trebuie să te duci afară, de plin cu caruselul, mâncați, aș gura. E mai interesant. Minecraft, ce poți să faci mai frumos dacă te plin cu caruselul, mai? Nu știu. Te întreb și-o pe tine, dacă știi. Eu nu știu. Minecraft. Hai, mă! Așa, intrăm. Ce ne ascunde aici? Comara vieții. Ok. Capete de scheletoni, etc. E noapte, e nopța și... Era să mă sperie faraonul. Gata? Era să mă dau și jos. Păi era să mă dau jos acolo, foarte frumos. Intrăm altundeva. Cred că asta e ultima, cred eu. Îmi place senzația asta de lume. Cu verde, cum am făcut și eu cu Rafael, cred. Cum s-a prind luminile, vedeți? Frumos. Încă lume. Wow, Enderman. Adică asta e ultima, Ender. Oare sau cum se numește? Endworld. Ok, frumos, n-ai ce zice. Dar eu cred că sunt aceleași lumi și aceleași carusel. Așa cred eu, așa îmi dă senzația. Nu știu sigur, îmi pare rău, că casc. Așa îmi dă senzația, cum vă zic de ăla. Sunt aceleași lumi, dar este schimbate. De exemplu, a pus... puteai să mai faci una cu emerald, cu diamant, cu prostii. Dar ajung astea. Ok. Am călătorit și până Endworld, sau cum se numește asta. Hai, frățioare. Începe ceva acolo. Cu verde. Și că mergi pe șine, ești nebun? Ua! Am ajuns înapoi! Sunt acasă. Mami, mi-e foame, am ajuns acasă, m-am dat cu Minecraft în toată ziua în Minecraft. M-am dat cu Minecraft în Minecraft și mi-e foame, mami. O să-mi faci ceva de mâncare. Îmi pare rău, dar n-avem decât ursici astăzi. Bune, mami, și alea. Dar mă duc la Slayer să comentez că e prost, nu știu ce. Mă dau mare acolo, mami. Pot? Du-te, mami, ca să scap de tine, te las. Hai, mă. Gata, mă, ia uite, am ajuns acasă. Ia uite pe Slayer cu covorul în spate. Intrăm, ia uite, făcut vara, d-astea. Ok. Aici e ieșirea. Cam atât și cu această mapă. Exit, scrie. Am ieșit și am plecat acasă. Cam atât și cu această mapă, eu am fost Slayer-aș. IRZ, de-aia scrie IRZ pe ăla.
Multivers se numește mapa, eu am fost X-Slay de Arash, nu uita să apăsați butonul de like. Poftă lume! Pa!